Bună seara, stimați telespectatori! Suntem la emisiunea Vector Moldova. Discutăm astăzi despre stat, despre administrația publică, despre o guvernare eficientă. Invitatul meu de astăzi este domnul Iurie Stoicov, fost președinte a Comisiei Parlamentare pentru Securitatea Statului, pentru organele de drept. De specialitate este inginer și totodată este politolog. Bună seara, domnule Iurie Stoicov! Bună seara! Eu mă strădui să invit în emisiune oameni cu experiență, oameni care au ce vorbi, oameni care au biografie și sunt buni specialiști sau au fost buni specialiști în domeniul respectiv. Eu vreau ca parcursul emisiunii să abordăm problema asta a funcționalității aparatului de stat, reforma administrativ-teritorială care guvernarea o pregătește și totodată să vedem funcționalitatea în general a statului drept, a organelor de drept. Dumneavoastră, a fost președinte a Comisiei Parlamentare, cunoașteți destul de bine cum funcționează aceste organe, cum funcționau cândva și cum ele sunt, în ce măsură ele sunt eficiente astăzi. Eu aș propune să începem de la reforma administrativ-teritorială. Am avut două reforme mari. Am avut una de la 1998, 98-99 a fost adoptată legea și atunci țara a trecut la județ. Și avem reforma administrativ-teritorială de astăzi. Vedeți dumneavoastră anumite asemănări și anumite deosebiri între aceste două reforme? Vreau să spun că am activat și în cadrul Consiliului Regional și cunosc din interior problemele date. Ba mai mult ca atât, am avut foarte multe discuții în teritoriu până la această emisiune cu persoanele care actual activează în aceste consilii regionale. Și voi expune și părerea lor în cadrul acestor discuții. Vreau să spun că guvernanții de astăzi încearcă să facă această reformă nechibzuit, având în vedere că nu se consultă cu masele largi a populației. Reforma pe care ei o preconizează este o reformă radicală. Am în vedere că ei preconizează să reducă din 32 de raioane, tocmai 22 să rămână numai 10. Doresc să reducă toate primăriile care sunt mai puțin de 3.000 de cetățeni. Locuitori. Adică, dacă acum sunt din 882 de primării, 667 cu un număr de mai mic de 3.000, iată aceste 667, poate nu toate, dar parțiale vor fi comasate, vor fi unificate prin așa proiect care se cheamă amalgamarea. Amalgamarea, da. Da, el și de pronunțat e cam greu și nu-i pe înțelesul generea populației. Dar să revenim la temă. Care e chipul scopul acestui proces? Consolidarea primăriilor. S-ar părea că e un lucru bun, dar aceasta e o noțiune generală care poți să o vorbești despre dânsa tot timpul. Deci, ridicarea eficienței activității primăriilor. Așa ei anunță. Da. Așa anunță și, obiective. Deci, ridicarea calității serviciilor publice locale. Iată, când ne vorbim de aceste trei compartimente, am putea să le analizăm și să vedem că ele nu sunt cât de cât corecte. Iată, vorbim despre îmbunătățirea serviciilor publice. Dacă se unesc mai multe primării, cum poți spui despre îmbunătățirea acestor servicii când un cetățean, pentru a primi careva în document de la primărie, ar trebui să de acum să ducă cu totul în altă parte, să ducă la un centru raional, mai departe de primării. În satul vecin. Satul vecin e cel mai bun caz. Dacă o să fie necesitate careva documente, el trebuie să e clar cântărite la nivel de raion. Mai mult ca atât se abordează și tema că primăriile nu sunt capabile să autofinanțeze. În acest caz, vreau să spun că și astăzi, în majoritatea raioanelor, primăriile nu se autofinanțează singuri. Iată, de exemplu, în raionul Ungheni,
numai satul Sculeni este capabil să autofinanțeze. În rest, în afară de centre raionale, toate primăriile sunt finanțate centralizat. Și acum apare logica întrebare. Dacă ele nu sunt finanțate acum, când s-o runi, de unde o să apară finanțe mai multe? Pentru fiecare sat. Pentru fiecare sat. Și apoi, deși spunem întrebarea că primăria nu e agent economic, nu se ocupă cu business-ul ca să autofinanțeze. Și mai este un argument care echipurile spun guvernanței legat de atragerea investițiilor străine. Iată aici se poate de spus că, și de concluzionat că nicio investiție nu vine în țară fără careva scopuri. Mai mult ca atât, care-i sensul că o țară careva ar să aducă bani pentru careva primării din Republica Moldova? Și dacă îmblăm cu cerșetul, păi atunci e clar că toate primăriile și toată țara o să fie săracă, cum sunt și toți cerșetorii. Acești 600 de localități, de primării, de aici care în practică e localitate, care o să fie lichidate, e ca consecințele lor social-economice, dumneavoastră le vedeți, ei vorbesc că, guvernanții în tot cazul vorbesc că o să crească acolo, că o să rămână școlile pe loc, că grădinițele o să rămână pe loc, spitalele, centrele medicale, tot o să fie ok. Iată, în aceste primării, ei preconizează să formeze așa un fel de organ care se cheamă Centru Unificat de Prestare Serviciilor, CUPS. Aceste centre se spune că o să fie din 3-4 persoane. Atunci apare iarăși logică întrebare. Care e sensul că să lichidăm o primărie de 4-5 persoane și să formăm acest centru? Se vede că aici sunt subtilități care nu au logică. Adică, pe de o parte, închidem primarul, lichidăm primăria, primarul și câțiva funcționari de la primărie și, pe de altă parte, creăm... Centrul acesta. Centrul acesta e că, evident, că el nu o să aibă o bază juridică pentru a elabora careva documente. El oricum o să trebuia să ducă la primărie nou formată. De atât, aici apar dubii la ideea aceasta că însăși această reformă să dea careva rezultate. Mai mult ca atât, din reforma care ați spus-o anterioară, de la 98, da. S-a dovedit că foarte multe apar întrebări legate de documentație, de formare a noilor structuri. Deci, oricum, această reformă, dacă nu da Domnul să fie implementată, o să durează cel puțin un an, care o să ducă la anumite prejudicii atât materiale cât și morale și mai mult ca atât nu o să dea careva rezultate esențiale. În 98, când s-a făcut reforma respectivă, eu au funcționat 4 ani de zile aceste județe și după aceea Parlamentul a anulat legea, adică au recunoscut ca un fel de fiasco reforma veche. Eu mi-aduc aminte că s-au lichidat atunci și școli și grădinițe, mai ales grădinițe, 800 au fost închise, circuitul de bani, arhivele, într-adevăr, au suferit. În cazul de față, când e vorba de 600 de primării, aici e catastrofă, probabil că o să fie. Plus de asta, ca regulă, tinerile familii din asemenea localități unde nu este primărie, ca regulă îi pleacă de acolo. Adică nu să vină investiții, dar încă pleacă de acolo. Este riscul respectiv. Da. Deci o să plece și tinerii și o să plece și specialiștii care au mai rămas și dacă vorbim și de cele și raioane, fac o comparație. Cândva, tare de mult, au fost centre raionale, satul Brăbici, raionul Clăraș, și satul Sculeni, raionul Ungheni. Dacă treci prin aceste sate, nu o să vedeți deosebire de oricare alt sat care există în împrejurime. Adică, dacă o să fie de lichidate raioanele, evident că toți specialiștii principali, toți, poate chiar anumite centre culturale o să dispară și o să rămână la nivel de dezvoltare față de alte regiuni. Spuneam că m-am întâlnit cu colaboratori de astăzi a primăriilor și chiar a Consiliului Raional și vreau să spun că nimeni, practic, nu susține această reformă. Mai mult ca atât, este așa numitul congres al autonomiilor locale. Și acest congres s-a expus negativ față de această reformă.
dacă trăim într-un stat democratic, ar trebui numai decât să luăm în vedere aceste lucruri. Și totodată acești persoane care lucrează în teritoriu spun că ei nu văd necesitatea și nu văd oportunitatea de a petrece astfel de reforme. Accept că niște argumente împotriva reformei sunt, dar totodată haideți să ne aducem aminte că noi avem localități în Republică care azi au mai puțin de 100 de cetățeni. Sunt vreo 20 de localități când acolo trăiesc mai puțin de 10 oameni în localitate. Și ne facem cu satele astea. Pe urmă, 32 de raioane, dar poate e mult, dar poate e puțin. Dumneavoastră aveți experiență în administrația publică locală, ați lucrat mulți ani și acolo. Aveți experiență și în administrația publică centrală. Este aici posibilitatea de găsit poate un fel de compromis, ceva, adică rațional. Evident, unele primării care sunt foarte mici, evident că ele pot fi comasate. Dar totodată acest trebuie făcut foarte atent și nu de făcut în pripă, fiindcă pot să aducă la consecințe grave. Vreau să spun că noi, practic, căutăm finanțări externe, căutăm reforme, așa numite reforme, în special aceste administrații locale, parcă cu scopul de a economisi bani. Dar repet că trebuie să avem o economie puternică, dezvoltată și să fim în stare să finanțăm și primăriile și alte ministere mai bine, de exemplu, Ministerul Culturii, Învățământului. Un cerc vicios. Pe de o parte, guvernanța îi spune că noi nu putem lucra că sunt prea multe primării, prea mult aparat birocratic și vor să lichideze aceste. Dar proiecte economice sunt? Nu sunt. Și dacă acolo se închide primărie și acolo să apară, eu știu acolo, economie, fabrică, uzină, fabrică de conserve, etc. Aici apare întrebarea. Deci, dacă vorbim de problemele și problema gravă care este în Moldova legată de exodul masiv a populației, trebuie, în primul rând, să facem o concluzie corectă și să spunem că aceasta este consecințele privatizării care au fost făcute cândva. Și acum, dar poate și mai înainte, trebuie de mult de gândit la redresarea economiei naționale. Noi acum vrem să să acumulăm la buget din coletele care vin în țară, din careva mărirea amenzelor, alte lucruri, impozitelor. Dar principalul să ridicăm economia națională. Și aici sunt propuneri destul de concrete a specialiștilor care în domeniu. Spre exemplu, noi trebuie numai decât să ne întoarcem cu fața spre industrie în Moldovei. Cu regret, e practic distrusă, dar totuși avem oameni talentați, ingineri talentați. Spre exemplu, avem persoane, firme care construiesc acum, încearcă să construiască autobuse electrice. Noi avem specialiști care au reutilat trolebusele din Chișinău, le-am făcut electrice. Eu cunosc firme micuți care lucrează practic în garajul și fac niște utilaje pentru brichetare de care necesită foarte mare precizie și acest utilaj se vinde peste hotare. Deci sunt la noi oameni talentați și acest minister energeticii, el trebuie completat cu funcțiile de Minister al Industriei. Adică așa industriei. Da. Și numai decât trebuie de mult să facă o analiză serioasă ce se întâmplă în economia națională. Eu am observat în campanii electorale, în două campanii electorale, prezidențiale, parlamentare, doar practic două partide au abordat problema industrializării. Două partide. Partidul Moldova Mare, Partidul Paris Moldovenii, care au abordat ceilalți. Guvernarea și chiar și opoziția. Partidele este mari, ei nu văd. Adică ei spun că nu este realist ca să dezvolți azi industria. Nu sunt bani, nu sunt investiții, nu sunt specialiști, nu sunt oameni. Așa spun. Foarte incorect. Vreau să spun că eu cândva am lucrat și în sistemul silicostehnic. Atunci erau foarte multe
uzine mici, deci care făceau niște lucruri foarte performante pe vremea aceea. Și eu acum am văzut foarte mult utilaje care vin din China, spre exemplu, tocătoare pentru crengi. Aceste tocătoare cu ușurință se poate făcut în Moldova. Noi avem uzina Moldcopului, care este o uzină destul de slabă acum, dar e în stare să facă acest utilaj. Mai vorbim despre utilaje de brichetare, despre diferite utilaje pentru care populația acum în masă cumpără de Bine, dar acolo la țară, în satul ăla îndepărtat, care au rămas practic fără oameni, cu agricultura ei nu se pot ocupa, cu industria nu are cine o restabili, primarul nu-l ajunge capul, președintele de raion îmblă brambăra, mă scuzați că sunt și de ăștia, și putem face cu dânsul. Deci, președinții de la raioane acum, dar și o bună parte din primari, sunt preocupați mai mult de îndeplinirea obligațiunilor de partid. Iată, de la partidul de guvernament. Da, partidele guvernare, în primul rând, și ei alte obligațiuni, practic, nu își îndeplinesc, cu regret. Cândva spuneam că trebuie de analizat foarte serios dacă primarii are rost să fie de la partid. Nu? Ar fi bine ca toți primarii în Moldova să fie aleși pe bază independență. Și atunci el trebuie să îndeplinească cerințele satului, a oamenilor, dar nu să îmbli cu deci, funcții de partid. Și este o chestie discutabilă, dar oricum acest lucru s-ar putea de gândit. Dumneavoastră ați lucrat în structurile de stat mulți ani și la administrația publică locală și centrală. E că calitatea în general a specialiștilor și la nivel, e că noi criticăm pe primari, pe președinți de raioane, că nu fac nimic, că nu sunt capabili, dar ce ne facem noi cu specialiștii de la ministerii? Multe ministerii tot așa se vorbește că nu sunt funcționale, nu sunt oameni, nu au calități profesionale. Nu este meritocrație, adică omul este promovat nu de atâta că e specialist într-un oarecare domeniu, dar de atâta, cum ați spus dumneavoastră, că e membru de partid. Sau îi rudă cu cineva. Aveți perfectă dreptate. Vedeți, dacă vorbim sincer, niciun partid din Moldova nu e capabil să aibă în componența sa atâția miniștri ca să completeze un guvern. Dar cu regret la noi vine un partid, el momentan își numește adepții lui și socoate că cu aceasta a hotărât întrebarea. Nu trebuiește guvernanții să uite la apartenența politică, trebuie și numai decât să iei profesioniști. Și în acest context vreau să spun că cadrele acestea trebuie și controlate. Iată, dacă acum este proaspăt cazul de la Moldața legat de numirea unei persoane care au falsificat documentele, evident că aici trebuie numai decât CV-ul să fie controlat și de Serviciul Informației și Securitate să spună persoana aceasta. Structurile, da. Structurile de forță și să fie numită o persoană capabilă. În viziunea dumneavoastră, este vina lor, a structurilor de securitate, de drept în problema asta? Cu omul a ajuns să fie numit, practic, ministru, da? Având un asemenea CV. Vedeți, aici ai responsabilitatea dublă. În primul rând, persoanele care numesc trebuie să ceară acest aviz, dar totodată ei trebuie să cunoască și să informeze organele centrale dacă sunt așa cazuri. Fiindcă este un caz ieșit din comun și repet că aici este siguranța aeronautică a cetățenilor. Deci este un lucru foarte, foarte important și nu numai aici. Cu principiul de a numi așa numit manager, iată, vine cineva, ministrul trebuie să fie manager, el poate să fie zootechnician la Ministerul Apărării, poate să fie la Ministerul de Interne o persoană care... Dumneavoastră, în viziunea dumneavoastră, ministrul trebuie să fie specialist în domeniu. Foarte corect, da. Da. Dar noi am avut miniștri foarte mulți care, poftim, la Ministerul Educației, da? Mai mulți ani acolo nu a fost pedagog, dar a fost un economist. Economist. Acum e un politolog, după cât eu înțeleg. Și aveți dreptate, la Ministerul Apărării a fost persoană care era zootechnician. Dacă revenim la administrația publică locală, foarte mulți analiști ajung la concluzia că această reformă se face cu un scop nu prea nobil, cu un scop foarte, foarte politic. Da. E merge vorba că guvernarea actuală are scop ca această reformă să fie făcută pentru a o câștiga la legii locale care se preconizează.
distruge o țară întreagă este pentru asta? Este un lucru foarte, foarte rău, fiindcă nu se poate atinge așa scopuri cu distrugerea administrației publice locale. Dumneavoastră, foarte mulți ani ați lucrat președintea Comisiei Parlamentare pentru Securitate, 8 ani de zile, practic sunteți un recordsman în acest domeniu. Și organele de drept, așa vorbesc multă lume, cu funcționalitatea organelor de drept, a SIS-ului, a poliției, etc., le cunoașteți foarte bine. Cum vă pare dumneavoastră funcționalitatea, de exemplu, SIS-ului în ultimul timp, a Ministerului de Interne, comparativ, în perioada când 10-15 ani în urmă și la ziua de astăzi? Deci, dacă vorbim de SIS, evident că aceasta e o structură mai mult închisă și nu pot să o apreciez așa din datele care apar în presă, dar vreau să spun că s-a comis o greșeală încă mai înainte, când de la Serviciul de Informație și Securitate s-a lichidat direcția crimelor economice. Adică SIS-ul trebuie să aibă așa atribuții și noi de la dânsii cerem ca, iată, să ducă o evidență strictă a crimelor mari economice care sunt în Moldova, dar atribuțiile acestea le-am scos din acest serviciu. Totodată, după cât cunosc eu, foarte multe cadre acolo, de asemenea, sunt numite principii politici. Asta este o greșeală. Acest serviciu are o istorie, acest serviciu are careva tradiții. Acest serviciu trebuie să-și pună cuvântul în promovarea primilor cadre în stat. Și absolut, trebuie să aducă informația obiectivă. Trebuie să aducă informația obiectivă conducerii statului și eu sunt convins și obțin credem că în aceste condiții s-au primit și măsurile de rigoare față de persoanele care nu sunt competente ori persoanele care au careva grave. În viziunea dumneavoastră, persoane care în general au 2-3 cetățenii, pe deci poți să numești șefi la SIS, șefi a guvernului, da, șefi la Ministerul de Interne, accesul la secretul de stat? Raportul în Parlament cu privire la dubla cetățenie l-am făcut eu pe vremuri și s-a adoptat pentru prima dată deci dreptul ca cetățenii Moldovei să aibă dubla cetățenie. Dar atunci era stipulat că să aibă dreptul cetățenii cu excepția anumitor persoane, anumitor funcții. Și acolo nu erau nici deputații, nici președinții de țară, nici membrii guvernului, Serviciul Informație și Securitate. Se încalcă? Nu se încalcă. Mai apoi au modificat-o și au permis ca să aibă dubla cetățenie. Este un lucru foarte greșit și el nici într-o țară cred că nu este acceptat. Cu regret, guvernanții actuali, când au venit la guvernare, primul lucru pentru a optimiza așa anumite cheltuieli, au început să reducă din anumite privilegii, spus poate nu prea corect, dar anumite facilități care aveau colaboratorii special și a afacerilor interne. Și asta e un lucru foarte greșit, fiindcă în Ministerul de Interne sunt colaboratori care riscă cu sănătatea lor, cu viața, chiar câteodată, și ei trebuie stimulați și finanțați foarte la nivel. Cu regret, acum, peste 1000, după cât cunosc eu, de funcții sunt vacante. Eu cunosc tineri care toată viața au vrut să fie polițiști și cum au ajuns și au lucrat 1 an, 2 în serviciu ca inspectori de sector, au părăsit poliția în genere, nu vor să mai lucreze în poliție, fiindcă așa s-au creat condiții. Și acest minister și altele trebuie să conduse de conducători care cunosc din intern în aceste lucruri. Și am ajuns la situația când în Moldova, practic, din toată Europa ocupă 3-lea loc după numărul de deținuți. Iată, noi avem 224 de deținuți la 100.000 de locuitori, ce este un indice foarte, foarte grav. Mai mult ca atât, din acești deținuți, majoritatea sunt tineri până la 30 de ani. Și acest indice este primul pe Europa, primul în sensul că este negativ. Trebuie de văzut, de făcut diferențiere între copilul care a făcut o infracțiune mică și deținuții care
sunt... Eu aș vrea să abordez problema cazului ăsta de la Botanica, când noi vorbim despre polițiști care, în general, protejează circuitul de droguri în țară. Eu nu știu cu ce ele o să termină, dar asta e catastrofal. Mai mult ca atât, pedagogii vorbesc, părinții vorbesc, în Chișinău există aceste rețele de difuzare a drogurilor, inclusiv la nivelul liceilor, la nivelul sistemului educațional. Și asta e o problemă foarte mare și e o problemă încă și mai mare dacă chestiunea asta este protejată chiar de poliție. Opinia dumneavoastră? Opinia este una, că aceste persoane trebuie să nu pur și simplu pedepsite, asta e ce puțin, trebuie făcut o concluzie foarte, foarte serioasă. Aici în centrul Chișinăului. Ce se întâmplă în Ministerul de Interne în privința aceasta și totodată de văzut ce se întâmplă în genere cu consumul acesta de droguri. Cu regret, foarte mulți polițiști deci deschid dosare contravenționale, penale pe persoanele, pe tinerii care consumă droguri, dar nu pe cei care organizează difuzarea lor, distribuirea. Și pe acest copil ia două lovituri. În primul rând, el trebuie lecuirea asta vindecat, trebuie de apărată, dar noi pedepsim familia și dublu, adică el în aceste condiții, e clar că aici rolul, dacă vorbim de lucru parlamentar, rolul Parlamentului este foarte important. Spre exemplu, s-ar cere, de ce nu, dacă nu este dorință să facă o ședință deschisă cu privire la starea drogurilor în Moldova, dar să o facă închisă, de măcar informația să fie difuzată în societate, să știm ce se întâmplă în acest domeniu. Sau Consiliul de Securitate, pe lângă președintele Republicii Moldova, trebuie să abordeze problema respectivă, etc., etc. Da, vedeți aici, când se face o anchetă parlamentară, se încadrează comisii foarte mari, foarte lărgite. Și se poate de făcut o analiză amplă și de făcut careva concluzii foarte, foarte serioase. Am mai văzut un caz în ultimele luni, circuitul de armament prin țară. Eu așa înțeleg. Noi, Ministerul de Interne avem, polițiști avem SIS avem. Toată lumea înțelege că noi suntem aici la graniță cu Ucraina, unde merge războiul. Dar vedeți că despre armament se vorbește în ultimul timp că e vorba nu numai de armamentul care circulă cumva din Ucraina încoace, dar cineva afirmă că chiar aici undeva se produce la noi, în țară se produce. Dumneavoastră și asemenea informații aveți? Circuitul de arme este un domeniu foarte, foarte important, controlul mai drept al acestui circuit. Eu țin minte, pe vremuri, noi am adoptat o lege prin care era dat dreptul de a vinde armament, practic două structuri. Era Uniunea Vânătorilor și societățile de stat pe lângă Ministerul de Interne, magazinele de stat. Mai apoi s-au permis să vândă armament și alte structuri, alte magazine particulare. Aceasta e o greșeală. Mai mult ca atât, aveți dreptate că odată ce este la graniță, la hotare, deci este acest război, este foarte probabil că foarte mult armament se află în țară, adus ilegal, și nu numai armament, spunem așa, simplu, dar chiar și de cele cu țava ghintuită, care practic este interzis, și altele lucruri. În acest context vreau să spun că și aici Ministerul de Interne face abuz când se controlează armele cetățenilor. Chiar ne-am lovit cu așa cazuri că principalul la dânsii să dovedească societății că foarte mult armament a fost distrus și mai departe. Și să iei la cetățenii simpli care păstrează o armă de 10 de ani, care are o anumită istorie, arma aceea, eu și-o confiscă și raportează că se distrugă un număr important de arme. Dar totodată vă spun că aceste arme care se țin ilegal, armele care sunt difuzate la persoane foarte dubioase,
nu se confiscă și nu se duce o evidență strictă. Vorbeam despre calitatea funcționarilor noștri în aparatul de stat, inclusiv în organele de drept, și ne pomenim că în cadrul sistemului nostru de stat, salarizarea, unii primesc 10-12.000, dar alții primesc și 200.000. Și dumneavoastră, ca om cu experiență, considerați că asta e normal ca unii șefi să primească de 20 de ori mai mult decât salariul care este minimum în general? Aici e clar că discrepanța aceasta este foarte, foarte negativ și spune și în societate și corect. S-au inventat pe parcursul acestor ani așa numita, deci, instituții de stat la autogestiune. Adică instituția îndeplinește funcții de stat, are monopolul statului asupra careva servicii și e la autogestiune. Chiar același ASP. Adică e percepe bani de la cetățeni. Același ASP care eliberează pașapoarte. Cine mai eliberează în Moldova pașapoarte? Nimeni. Dar ei se socot la autogestiune și pun salarii care doresc. Aceste situații și cu această agenție care am numit-o noi, la aeronautică. Acolo sunt persoanele foarte importante în această agenție, dispecerii care dirigează cu zborurile. Iată ce acești dispeceri, într-adevăr, trebuie finanțat foarte, foarte serios, fiindcă ei... Dar de ce? De atât că ei au anumite condiții de lucru foarte, foarte... E ca în general, ar trebui în stat să existe o ierarhie a salariului. Eu înțeleg, prima persoană în stat, de exemplu, e președintele Republicii Moldova. Și era cândva lege pe tema asta. Dați-i lui, de exemplu, 100.000 de lei. Dați-i lui acolo. Dar restul toți trebuie să aibă salariu mai jos decât președintele. Cum un șef oarecare de la Moldața primește 200.000 de lei. Sau băieții ăștia de la Andreea, da? Cu salarii extraordinar de mari. Ce e asta? Ministrul și deputatul primește mai puțin decât un șefuleț la Andreea. Ce legat de dispecerii, vreau să spun că dispecerii în aeronautică, evident, trebuie să fie cu la niște salarii comparabile cu cei care sunt în afara țării. Fiindcă aceste sunt persoane pregătite, sunt persoane foarte, foarte importante și nu sunt așa de ușor de pregătite aceste persoane. Ei, în oricare situație, ei pot să plece în altă parte. Noi pornim nu e vorba de conducere. Conducerea, evident că nu poate să primească așa salarii foarte mari. Da, dar conducătorul tot spune, cum e și subalternul ăsta meu primește salarii mai bun decât a meu. Da, dar conducătorul, evident, și funcțiile lui sunt cu mult mai limitate și ce legat de alte, chiar același Andrei, acele salarii sunt numite de Parlament. Cu ce zi vinovății că Parlamentul a adoptat așa regulamente și așa legi. Trebuie să facă modificările respective. Dar, în genere, trebuie să vă spun, ce e legat de gestionarea aceasta, deci dreptul acesta de autogestiune, el nu este corect. Surplusul de bani trebuie să fie făcute, deci vărsat în bugetul de stat. În bugetul de stat și distribuit acolo unde este necesar. Care, în viziunea dumneavoastră, în condițiile de astăzi, ar trebui să fie și sunt cele mai mari amenințări, riscuri pentru securitatea statului? Ca dumneavoastră, cu experiența dumneavoastră, 2-3 poziții, cum le vedeți? Cele mai mari riscuri? Unul dintre ele, evident, este exodul masiv a populației. Acest fenomen este foarte, foarte periculos și trebuie să eforturi foarte mari pentru a rezolva. A doilea, nu suntem de acord, evident, cu modul de gestionare a treburilor în economia națională. Deci ne întoarcem la ceea că trebuie mai decât să ne industrializăm Moldova. Da, acum cred că mulți o să fie sceptici și o să spună că e aproape că e imposibil, dar imposibil trebuie cândva de început și e dovedit că Moldova este în stare să aibă o economie națională care va da posibilitate să fie pentru cetățenii un trai mai bun și, evident, se va hotărî și prima întrebare. Au apărut în ultimul timp lucruri nu chiar corecte legate de exodul forța de muncă. De forță de muncă. Deci Moldova nu a avut și nu are colonii, nu are nicio obligațiune față de careva țări pentru
a primi acești cetățeni în țară la noi. Da, deja au apărut aceste obligațiuni legate de careva indicații de la Uniunea Europeană și acest lucru, evident, se va răsfrânge negativ asupra stării de lucruri în Moldova. Apare întrebarea că noi trebuie să cerem de la guvernanți ca a noștri să aibă grijă de cetățenii noștri, în primul rând. Că e și normal așa. Eu nu cred că în Germania, în primul rând, au grijă de moldoveni, ei, în primul rând, au grijă de cetățenii germani. Locuri de muncă, pachetul social, medicină, etc., etc. Da, cei care vin, imigrează, mă rog, lasă să lucreze, dar în condițiile în care noi le dictăm. Aici e întrebarea e destul de delicată atunci când noi, pe de o parte, închidem localitățile, că nu avem bani, când vrem să economisăm din contul consilierilor, aparatului primăriilor, etc., etc. Și pe de altă parte, importăm forță de muncă străină. Pe noștri. Corect. Dacă ne întoarcem cu fața la redresarea economiei naționale, dacă vom porni din loc industria care, evident că va fi necesitate și de cadre calificate, tinerii care vor să muncească în acest domeniu, evident, ei vor fi mult mai pregătiți decât lucrează ei peste hotare. Și sperăm că în așa mod, prin redresarea economiei naționale, prin relații economice și prin importul de resurse energetice mai ieftine, se va da posibilitate pentru a redresa economia națională. Deci conducătorii noștri, unii dintre ei afirmă că în caz de dacă nu o să fie posibilă integrarea europeană, în caz de nu știu ce acolo, o să fie aplicat scenariul B, planul B, planul adică unirii cu România. Și chestiunea asta o declară nu întâmplător o singură persoană, dar auzim și prim-ministru, și viceprim-ministru, și chiar și președintele într-o anumită situație. Părerea dumneavoastră că a fost președinte Comisiei Parlamentare pentru Securitate. Asta e normal în general într-un stat care se respectă? Noi deja a doua oară, cel puțin, după 1918, ne-am declarat țară independentă, suntem cu drepturi depline în comunitatea internațională și evident ar fi o crimă dacă mergi pe calea aceasta. Pentru că dacă ne uităm în lume, peste tot locul, majoritatea țărilor se cer independență decât să facă adică să luptă comasări. Dar aceeași Marea Britanie au pierdut deja câteva regiuni și acum iarăși apar în Irlanda, în alte părți, intenții de a se diviza, pentru că populația dorește să fie independentă, să fie stătătoare. În aceste condiții, evident că nu se încadrează nici într-o limită, în primul rând în cadrul legislativ a Constituției, declarații de ordinul cu guvernanței declară că ei mai ar fi pentru această unire. Dar la noi te poți aștepta la orice, fiindcă dacă Constituția la noi se interpretează deci, în diferit mod și diferit fel, noi avem doar cazul când un președinte de țară a fost practic eliberat din funcție, prevăd câteva zile și mai apoi numit înapoi de către Curtea Constituțională. Deci putem să ne președintele suspendat. Da. Deci avem clar că în aceste condiții, când Curtea Constituțională însăși încalcă Constituția, putem să ne așteptăm la orice pas. Eu mă uit că în ultimii 5 ani în armată au murit 9 ostași, în timp de pace. 9 ostași. Eu mi-aduc aminte, un singur ostaș când a decedat, a murit și și-a dat demisia ministru. Da, da. La insistența dumneavoastră sau conducerii a fost. Da, a fost așa caz. Chestia între Da, mus 9. Și ministrul văd că stă bine mersi. Chestia între aceea că acesta este un lucru foarte, foarte evident tragic pentru Armata Națională și pentru societate. Și în acest vreau să spun că nu se duce presupuneri, nu se duce lucru de educație, nu lucrează psihologii în Armata Națională. Cândva era procuratura militară care de permanent duce lucru și cu ofițerii și cu soldații pentru a le
lămuri drepturile lor, cum să aplice arma, cum și alte chestii. Dar acum se vede că acest lucru nu se duce. Dar, în general, opinia dumneavoastră, ministrul trebuie să se ducă în demisie după atâția morți? Trebuie făcut o analiză a motivelor, de văzut care-i chestia acolo, care sunt pricinile. Și în caz că se dovedește că ministrul personal nu a făcut careva lucruri, careva regulamente, care nu controlat careva, atunci evident că se poate depus întrebarea și de eliberare a ministrului, dar până atunci evident că un vice care răspunde de educație, dacă el este, trebuie demis. Vreau să spun în acest context că iarăși mă întorc la întrebarea că asupra forțelor armate trebuie să fie efectuat control parlamentar. Noi pe vremuri am făcut o analiză a păstrării armamentului în Armata Națională. Nu am prea auzit ultimul timp să fie făcut acest control, dar vreau să spun că este armament care se află în dotare și încă după război. Acest armament este în pericol nu numai de folosire, dar și de păstrare. Și dacă nu s-a întâmplat până ce ceva grav, este foarte bine, dar trebuie acest lucru de control de făcut, nu numai decât toate în detalii să fie informat societatea, dar despre acest control se poate de spus dacă el se face. Și, evident, starea disciplinei în Armata Națională. Nu o să facă ministrul singur această regulă acolo. Dacă s-a întâmplat... Dar cine trebuie să duc să-i facă? Prim-ministru trebuie sau președintele să-i facă? Se face controlul parlamentar asupra forțelor armate, se face o comisie mare, se clarifică și în cazul că se depistează anumite încălcări grave și poate chiar momental trebuie atunci făcut și atunci se cere comisia și de eliberarea ministrului. Dacă nu o face președintele țării. Deputații n-au făcut-o, inclusiv opoziția nu a cerut-o și așa mai departe. Încă o întrebare. Eu am văzut comportamentul poliției în campanie electorală. În campanie electorală, când practic polițiștii la fiecare întâlnire cu alegătorii, ei veneau și căutau certificate, practic întrebau de ce voi ați venit aici, practic alungau lumea de la aceste întâlniri și eu mi întreb, asta e funcția poliției, că asta e un fel de poliție politică, da? În campanie electorală, un partid politic înregistrat legal, nu e un partid politic venit de undeva, dar e legal. El e partid politic, are președinte, are organizații, etc., etc. E înregistrat în campanie electorală pe acest partid, adică e tot legal. Și polițistul te întâlnește la ușa primăriei sau la Casa de Cultură și spuneți, da unde dumneavoastră arătați documentele că aveți drept să vă întâlneți cu locuitorii. Aveți perfectă dreptate, nu este atribuțiile poliției aici. Și dacă vorbim despre probleme care sunt în poliție și inclusiv aceste probleme că lor le se dau obligațiuni care sunt improprii polițiștilor. Dar ele sunt ilegale, nu doar improprii. Ele sunt ilegale și vă spun că ce înseamnă că polițistul îmblă de urmă agitatorul și întreabă, dar cine ești, dar ce foi volante ai, de unde le duci și mai departe. Sunt niște lucruri elementare care Comisia Electorală Centrală trebuie să le aprobe, deci să publică, să tipăresc materiale de agitație, să faci controlul doar la tipografie. Mai departe, dacă difuzarea acestor materiale costă ceva bani, se vede că costă, atunci partidul trebuie să spui că tu ai tipărit 100.000 de exemplare, iată trebuie să achiți în bugetul de stat așa sumă de bani. Și mai departe facă ce vor partidul cu aceste materiale. Și nu trebuie poliția să îmble nici de urma mașinilor, nici de urma agitatorilor. Eu am văzut, în urma... A fost arestată chiar o mașină unui partid. Și mai de principalul, poate ministerul nu știe, dar însăși polițiști care au arestat, că ne scuzați, noi înțelegem că nu e legal, dar iată ne obligă și mai departe. Pentru ce trebuie să... Și ne implică, și arată cu degetul sus. Da. De ce trebuie să implici pe polițiști în aceste lucruri care e ilegal? Suntem la sfârșitul emisiunii și eu vreau să discutăm încă pe un subiect așa interesant. Dumneavoastră sunteți autorul brevetului la prima motocicletă electrică moldovenească. De fapt, sunteți un inginer care ați primit acest brevet. Eu am văzut acolo publicat niște fotografii și vă cunosc și personal și eu aș vrea să vă întreb
Dar de ce noi, în general, cu chestiunea asta în țară, cu industrializarea, cu tehnologiile, cu inginerii noștri talentați, să ocupe cineva cu dânsă, caută cineva să-i întrunească, să-i facă ca ei să lucreze și să dea un produs. Și, în general, cum ați venit la motocicleta asta electrică? Este o temă mai interesantă decât poate primele două, decât politica. Dar este, deci, o întrebare care trebuie oricum să fie discutată în societate și poate și îndeplinită. Vreau să spun că am fost la Muzeul Tehnicii în Viena. Și acolo... În Austria, da. Urmăream să găsesc planorul Otto Lilienthal, care de când eram copil, eram impresionat de el. L-am găsit, l-am văzut, dar mergând prin muzeu am văzut și o motocicletă electrică, care a fost deci, făcută de studenții Universității Tehnice din Viena. Atunci, e clar că am studiat-o îndeaproape, dar până atunci motocicleta mea era aproape gata. Și vreau să spun că la înregistrarea la poliție m-am ciocnit cu foarte multe întrebări, cred că legale. Una dintre ele era că trebuie proiectul meu să fie avizat de o instituție care are dreptul de a aviza aceste proiecte. Și una din instituții este Universitatea Politehnică. Tehnică. Universitatea Tehnică. Dumneavoastră ați absolvit această universitate. Și m-am dus tocmai la specialitatea unde am terminat-o, m-a întâmpinat de acolo decanul foarte bine și au spus că da, într-adevăr, acum are examen, dar iată, noi îți încredințăm la un profesor tânăr, pădurară, nu mi-am aduc aminte, fiindcă nici nu merită. Chestia între aceea că acest pădurară m-a ținut vreo 2 luni. Eu zic că da, vedeți că s-a ocupat, foarte important persoană și mai departe. Ca mai apoi peste 2 luni spune că da, eu nu o să mă ocup cu asta. Eu de ce spun asta? Că sunt persoane care au tragere de inimă la anumite domenii, dar sunt oameni care pur și simplu sunt indiferenți, impediment. Oricum s-au găsit oameni care au avut aceste drepturi, au făcut avizat proiectul și în final am înregistrat-o ca motocicletă reutilată electrică. Este o motocicletă grea, de tip Ural, care cunoaște asta din trecut. Motocicleta este veche, este o copie a motocicletei militare germane BMW. Eu aici am vrut să vă întreb. Pe piață la noi sunt motociclete și motoare de astea electrice de care vreți. Dar prin ce se face interesantă motocicleta dumneavoastră că ați primit brevetul? Chestia între aceea că vorbeam că motocicleta este veche, deși e o motocicletă foarte performantă pe vremuri și de care au avut în trecut părinții și noi, și eu personal am avut, sunt legate de aceste motociclete. Dar utilajul din trânsa este foarte performant în această motocicletă. Este foarte bine gândit instalarea acestui utilaj în bacul de benzină, adică benzina a fost evident scurs, bacul s-a secționat, dar este amplasat foarte, foarte reușit. Toate elementele astea dumneavoastră le-ați procurat undeva de pe piață? Nu. Elementele pentru... Da, evident, motorul e din Marea Britanie, un motor foarte performant, cântărește nu mai mult de 10 kg și are 15 de kW, asta e foarte mult. Și alte lucruri care am convins AGP-ul că sunt lucruri noi. Inedite, da. Și ei au acceptat. Vreau să spun în acest context că se cere în Moldova, ca și în multe alte țări europene, care deja se folosește așa numită conversie. Adică se reutilează automobilele vechi. Printre altele, eu am început cu automobil. Eu am un automobil care am procurat și am vrut să-l fac electric pe dânsul. Mai apoi am procurat motor, am făcut calcule, am văzut că nu merge la automobil și am făcut motocicletă. Dar acum întrebarea cu automobilul este deschisă. Și în acest context, și în aceste țări, în Germania și în altele, guvernul deci finanțează aceste Sunt doar ingineri, sunt specialiști care afirmă că motoarele electrice totuși nu prea au viitor, că ele nu
aduc beneficii, oricum noi rămânem până la urmă la energia asta a petrolului, la energia solară și așa mai departe. Părerea noastră ca inginer. Nici de cum. Așa, părerea au fost, primele automobile au fost electrice, printre altele, prin ani, cu practic 200 de ani în urmă. Și în secolul XIX, da? Și o treime din taxiurile din New York pe vremuri erau electrice. Celelalte 2/3 erau cu aburi și cu... Deci utilizau tot, un fel de baterie utilizau. Da, deci toată problema în trecut era în bateria, în acumulator. Și mai apoi, în loc să ocupe savanții business-ul cu dezvoltarea acumulatoarelor, ei au hotărât împreună cu magnații din petrol că mai bine să închidem acest domeniu și să vindem benzină. Să-l blocăm, da. Și să investim în motoarele cu ardere internă. În prezent, situația este cu totul altfel, având în vedere că atunci erau acumulatoare care nu se încărcau. Era pus pe automobil, scotea și se arunca. Mai apoi au început să încarce, dar oricum erau foarte Dar care foarte țară, grele. printre altele, acordă atenție foarte mare la dezvoltarea acestei industrii a motoarelor electrice? Deci, e vorba, deci puțin să continui cu ce legat cu. Printre altele, soția lui Ford mai mult prefera să meargă cu automobile electrice. Ca mai apoi toate automobilele electrice să fie, adică... Acum situația s-a schimbat radical, în vedere că acumulatoarele sunt foarte performante. Dacă acumulatoarele chiar cu 2-3 ani în urmă trebuie să încarce 5, 6, 7 ore, acum sunt acumulatoare care în timp de jumătate de oră se încarcă și cu dânsele poți să mergi până la 1000 de kilometri. Mai mult ca atât, acum sunt automobile, sunt proiecte, spun că în China au inventat așa un proiect pe care energia electrică se face pe automobil. Am în vedere să folosești pentru asta apa sărată. Deci este o tehnologie, dacă așa, atunci e evident că să fie deci o reformă foarte, foarte serioasă. Așa, domnul Stoicov, eu vreau să vă mulțumesc pentru participarea în emisiune. Emisiunea s-a sfârșit. S-a terminat deja, da? Da. Eu cred că am discutat pe subiecte interesante. Vă mulțumesc pentru participare și vă aștept și cu altă ocazie. Stimați telespectatori, l-am avut în studio pe domnul Iurie Stoicov, fost președinte a Comisiei Parlamentare pentru Securitatea Statului, un politolog, un inginer, care are și biografie administrativă, dar are și biografie interesantă ca inginer, ca novator, ca o persoană care a primit brevetul unei motociclete electrice, deci reutilate. Eu cred că am avut o discuție interesantă cu un om interesant și mi-aș dori ca asemenea personalități la emisiunile noastre să fie mai des, ca oamenii aceștia să expună punctul de vedere și asupra funcționalității statului, și asupra proiectelor care trebuie realizate în domeniul social-economic și, desigur, și asupra ceea ce se numește știință, inovații, etc., etc. Vă mulțumim! Și eu vă mulțumesc!